ți se pare trenul? Foarte diferit de celălalt. Pe primul tren am avut parte de o experiență foarte faină, trenul nou, turistic, super ok. Acum suntem într-un tren de localnici, experiența este la fel de faină, dar mult mai inedită. Suntem blocați. Ne-am găsit și locurile din tren. Avem locul 1 și 2. Suntem chiar pe partea stângă, așa cum trebuie. Se zice că este cea mai frumoasă parte, spre el. Suntem noi, mai vreo 2-3 turiști, doar localnici. Suntem chiar în capătul trenului. Mi se pare interesant este faptul că același preț l-am plătit și pentru acest tren, dar și pentru cel de turiști. Deci, practic, costul de 1500 de rupii de persoană este pentru a avea loc. Dacă nu aveți loc, nu este locul rezervat, este 150 de rupii de persoană la clasa a doua. Suntem în tren de vreo 40 de minute, încă nu am pornit, dar cred că în câteva momente vom pleca către Ela. Așa sperăm. Avem 64 de kilometri de străbătut până la destinație. Nu știm exact care va fi durata călătoriei, dar rămâne de văzut. Ne bucurăm că avem parte de această ușă și că o să ne bucurăm de peisaj chiar de aici. Și am plecat către Ela. Teoretic, am aflat că facem 4 ore. 60 de kilometri în doar 4 ore. Acum este ora 9:52, 9:53 și vom reveni cu un update să vedem la cât ajungem efectiv. Această linie de cale ferată pe vremuri era folosită pentru transportul cafelei și a ceaiului. Acum este folosită pentru a transporta atât localnici cât și turiști. Avem parte și de o mică ciupileală. Hai noroc! Sandra evident a mișcat deja din ea. E foarte picantă. Samosa. Veggie. Am ajuns în Haputale. Aici vom sta vreo jumătate de oră în gară. Nici nu mă mir la câtă lume este. Mai avem doar 3 stații până la destinație și era să ajungem la fix. Dar ghici ce? Sunt de 40 de minute aici. Cred că este un obicei sau au ceva așa ca un target să nu ajungă niciodată la ora stabilită în gară. Deci, poate dacă o luam pe jos ajungea mai repede. După o oră și jumătate de stat în gara Bandarauela, plecăm într-un final spre Ela. Ajungem în Ela. Sunt chiar 6 de când am urcat în tren, dar sunt 5 de când a plecat. Yay! Se pare că Ela este o destinație destul de turistică. Într-un final am ajuns în gara din Ela. Yay! Ne dorim de foarte mult timp să ajungem în această locație. Mă rog, nu în gară, ci în Ela, mai ales la cazarea pe care am rezervat-o, deoarece e așa pe gustul nostru. Așa că hai să găsim pe gazdele noastre, sunt cred că acolo cu un tuk-tuk și vom ajunge imediat la cazare. Și am găsit tuk-tukul de la gazdele noastre. Ne-am cazat. Suntem la noua noastră căsuță din Ela, se numește Barn Hill și este construită din lemn, este doar a noastră, situată pe deal într-o plantație de ceai și avem ca peisaj faimosul pod Nine Arch Bridge. Știam de pe Booking că este o cazare foarte frumoasă cu un peisaj asupra podului, dar sincer, în realitate arată mult mai bine, este absolut spectaculos. Și gazdele sunt super simpatice. De ce? Deoarece au aflat de la cineva că este ziua mea
Și m-au așteptat cu baloane, cu tort, cu flori, copii, am făcut poze cu ei, ne-au dus sucuri. Sunt absolut simpatici. super Suntem de treabă. jumătate de oră aici și deja ne place foarte mult. Da, deci merită maxim. În continuare vom sta aici pentru 3 zile în care vom explora toate dealurile, toate colțurile pe care ne poate oferi acest loc din Sri Lanka. Așa că haideți cu noi să descoperim împreună. Că tot spuneam de tort, nu mă pot abține, trebuie să-l degust. Ia să vedem cum este. Bun! Și cuțitul este festiv. Noi am stat pe terasa cazării noastre și ne-am bucurat de acest peisaj. Am sperat chiar la un apus, dar n-a fost să fie. Poate mâine. Iar acum am zis, hai să mergem să mâncăm ceva în oraș. Am primit o recomandare de la prietenii noștri de la Romaniacs. Se numește Meti Hut și este foarte lăudat. Ar fi mâncarea foarte bună, așa că nu credem chiar pe cuvânt și vrem să ne convingem și singuri. Cina pentru ziua lui trebuie să fie specială. Haideți să mergem. Bine ai venit pe litoral! Da, suntem într-un sătuc care este super animat. Nu mă așteptam să fie așa. Sunt cafenele la tot pasul, restaurante, plin de turiști. Eu mă simt parcă și în Vama Veche, nu? Cam așa. Cam așa, da. Hai să vedem unde este Meti Hut. Meti! Din păcate este închis restaurantul astăzi, dar vedem că mâine va fi deschis, așa că ne întoarcem. Despre cum se face party într-un autobuz în Sri Lanka. S-a scurt-circuitat. Optim? Ce mi-am comandat? Toată bucătăria. Cam așa mănâncă Sandra când ies eu cu ea în oraș, ca să Nu e vedeți. adevărat! Alții au și 10 parcurări din asta pe masă, eu am doar 2, 6 Doar. și o clătită imensă. Shawarma de Sri Lanka. Că doar asta vine! Chiar dacă ne-am dorit să ajungem la Meti Hut, astăzi n-am reușit. Sperăm că mâine o să reușim. Așa că am venit la Ella Village Restaurant. L-am găsit așa rapid, într-o scurtă căutare pe internet. Eu mi-am luat un chicken cheese cotu, ce mi-am luat în prima seară, în Colombo. Iar Sandra și-a luat 7 blide. Așa e la noi, ca să înțelegeți cam care este diferența. Eu credeam că mi-am luat doar o clătită, dar a venit cu mai multe. Sigur, sigur. Cum ți-a părut ea din seara asta? Mi-a plăcut foarte mult. Această clătită uriașă este umplută cu ceva cartofi și am avut tot felul de chestii pe lângă. Da, dulceață picantă, acolo ceva zeamă cu cocos, aici a fost chili, aici e ceva năut care a Pare că mi-a supraviețuit. plăcut. Aici a fost o salată foarte interesantă cu cocos. Într-adevăr, mi-a plăcut mai mult cotul pe care tu ți l-ai luat. Așa că îți mulțumesc că l-am împărțit. Totul a costat undeva la $8, cred că maxim 10 câte cu băuturi. Merită. Sandra își dorește un ananas, așa că am venit să facem shopping de ananas. Ca de obicei. Iam, iam. Cât a costat? 290 este 300 de rupii kilogram. Uite! Ne-am întors la căbănuța noastră, unde vom bea o bere, după care ne vom pune la culcare. Bună dimineața! Noi ne-am trezit din nou la ora 5, deoarece vrem să vedem răsăritul din cel mai faimos punct de aici, de la Ella. Se numește Little Adams Peak și am început o drumeție. Cam de 20 de minute am înțeles că ar fi de unde am ajuns cu tuk-tukul, pentru că la cazare până jos am venit cu tuk-tukul
Acum putem să... explorăm. Nu suntem singuri. Mi-am pus frontala pe lumina asta roșie, deoarece că pun pe cea albă flicără imaginea rău de tot. Este un punct foarte important pentru răsărit în general, de aceea umblăm pe întuneric pentru a fi acolo sus, chiar când răsare și soarele. Hai să continuăm. Așa sunt porțile de intrare către Little Adams Peak. Chiar dacă este super dimineață, nu suntem singuri pe traseu. Am mai văzut încă cel puțin 10-12 persoane în fața noastră. Da, această zonă are o destinație destul de turistică și de aglomerat. Ne-am dat seama de chestia asta chiar din oraș de seară. Ziceam că sunt 10 oameni. 10. Cred că sunt un pic mai bun de atât. Am făcut sport pentru vreo 30 de minute și am ajuns sus. Suntem pe Little Adams Peak. Noi și încă Ceva oameni, dar încă nu este sezonul full turistic, așa că ne bucurăm că înseamnă că se poate să fie și mai aglomerat. Peisajul arată foarte fain. Avem și ceață acolo în depărtare. Așteptăm să iasă soarele. După ce ne-am bucurat de răsărit, ne-am dat seama că putem să ajungem chiar mai departe. Nu știu sigur că ăla e Little Adams Peak sau ăla, dar mergem să vedem. Zece minute mai târziu am ajuns. Noi de dimineață ne-am oprit acolo cu toată mulțimea. Mai apoi am coborât ceva mai jos, unde era mai bine. Iar acum am urcat pe următorul deal și suntem numai noi. Așa că un pont. Nu vă opriți unde se oprește mulțimea. Mă rog, nu suntem numai noi, mai e și el. Dar peisajul arată magnific. Ultima parte a vlogului am filmat-o cu GoPro-ul. Sandra crede că facem poză acum. Deoarece a fost un traseu un pic mai abrupt și n-am vrut să risc să lovesc echipamentul prețios. Ce mi se pare foarte amuzant este că atunci când am urcat, ne-am oprit în primul punct, unde era absolut plin de oameni. Ca tot turist, adică. Și am stat acolo, am zis, hai să facem câțiva pași. Am mai mers puțin, am văzut niște oameni care ne-au spus, pe celălalt deal aveți de mers încă vreo jumătate de oră. Bine, am stat din nou. Totuși, hai să încercăm. Maxim 10 minute am făcut și avem tot acest peisaj pentru noi. Și ghiciți ce? Acesta este Little Adams Peak, nu cel de acolo unde se opresc tot restul oamenilor. Un lucru pe care nu-l știam, dar este bine de știut. Dacă ne uităm, acolo în depărtare, încă sunt mulți oameni. Suntem aici sus de aproximativ 2 ore. Între timp s-a și încălzit, așa că m-am schimbat. Ne bucurăm că am găsit și adevăratul Little Adams Peak, care ne oferă acest peisaj absolut superb, de care nu ne mai săturăm. În tot acest timp, în locul în care ne-am oprit noi inițial, încă sunt turiști. Așa că trebuie să veniți în acest loc. Acum coborâm, avem $3 și vrem să-i spargem pe cafea. Hai să găsim! Traseul către și de la Little Adams Peak trece practic într-o plantație de ceai. Dacă aveți puțin noroc, vă puteți întâlni cu localnicii care merg la muncă, adică la cules de ceai. Astăzi la noi este sâmbătă, deci cam slabe șanse. Thank you. Thank you.
Am ajuns la Dream Cafe, unde mi-am comandat direct un espresso dublu, deoarece de 10 zile nu am mai băut nicio cafea adevărată. Așa că mi-am permis, am spart 350 de rupii cu tot dragul. Iar acum am comandat și 2 chestii dulci, ceva banane prăjite, deci ne răsfățăm. După un traseu făcut cu noaptea în cap, chiar merităm. A venit și desertul. Miam, miam. Vrei să luăm? După ce am mâncat acest desert, Super delicios. Știți ce? mergem la cazare, deoarece acolo avem micul dejun. Ne-am întors la căbănuța noastră. Iar până va fi gata micul dejun pregătit de gazdele noastre, am zis, hai să mai răsfoim puțin ghidul Lonely Planet, principala sursă de inspirație pentru noi. O recomandăm cu mare, mare drag, în timp ce ne aerisim piciorușele. Cu acest peisaj absolut genial, mi se pare atât de fain că putem răsfoi acest ghid și să citim despre acest simbol atât de important în Sri Lanka, chiar de aici, așa de aproape de el. Am primit și micul dejun, chiar dacă este ora prânzului. Cum puteam eu să mă bucur mai bine de acest peisaj decât mâncând și uitându-mă la peisaj? Poftă bună! Mulțumesc la fel!